Ziua 804 era în mijlocul la nicăieri, într-o mlaștină pustie, total departe de casă. Bine, mult spus casă. Practic era locul meu de mai bine de 800 de zile. Aici, pe un tărâm total necunoscut, unde eșuasem în urma unei croaziere de lux, care, ironic, o câștigasem la un concurs. Da, istoria vieții mele. Popescu câștigă singura croazieră din viața lui și, ce să vezi, o mare furtună și Popescu papa de orice civilizație. Superb! Bine ați venit la jurnalul lui Popescu. Cum ziceam, mă aflam aici, într-o mlaștină. Da, o mare mlaștină, pe un tărâm plin de mistere și multe lucruri la care nici prin cap nu strecea. Eu, de fapt, eram un inginer, total dependent de zona mea de confort. Și deodată m-am trezit brusc pe niște meleaguri mega ciudate. Acum plecasem la vânătoare de chestii verzi, la 800 de zile de când eșuasem aici. 800 de zile și căutam niște dubioșenii de care aveam nevoie pentru un plan mult mai amplu și care se găseau doar aici. La prima vedere, nici țipenie de ele, dar nu m-am descurajat. Am tăiat un copac și am pus de o mică casă. Totul mergea strună până când m-am trezit cu un porc de nicăieri. Porcul ăsta era de treabă, nu ca alții din alte lumi. L-am dat afară și mi-am văzut de treabă. Eram obișnuit după atâtea zile, văzusem tot felul de chestii absolut ciudate și eram indiferent la un porc care apăruse de nicăieri. Un porc. Asta era nimic față de albina cât capul meu sau omul negru care apărea și dispărea și nu mai zic de peștii ăia imensi din ocean. Am stat treaz prima noapte ca să prind dubioșenile verzi și nu mai zic că îmi cădea ochii în gură de la drumul lung până aici. Popescu rezistă, nu-i problemă. Erau tot felul de pretenari care mă voiau doar pentru ei, dar nici urmă de chestii verzi. Nici eu nu știam cum ar trebui să arate, dar am zis că mă prind eu. Singurul lucru pe care știam despre ele, că sar în continuu și sunt extrem de ciudate. Citez, n-ai cum să le ratezi. Ei bine, eu găsisem o cale să le ratez, dar nu mă mir, noi să fim sănătoși. În mijlocul nopții am găsit o casă, construită de altcineva. Când am intrat, n-am stat la discuții. Direct cu sabia în gură, Popescu n-are timp de pierdut. Nu era nimic special în rest decât o pisică neagră. Da, nimic suspect. Ziua 805 eram total dezamăgit, mai ales după drumul lung până aici, dar am zis, pun la topi niște chestii, arunc o halcă de porc pe grătar și văd de ce o să iasă noaptea următoare. Venise noaptea și în sfârșit au apărut. Și da, greu de crezut ce vedeam. Un mare cap verde și atât. Nu glumesc. Fără picioare, fără corp. Noaptea pe aici nu e amuzantă deloc, mai ales riscul maxim să o mierlești. Dar aveam nevoie de mai multe din astea verzi, așa că am căutat în continuare. Și am și găsit. Un mare cap care se făcea în altele mai mici și alea iar mai mici. Ce să mai zic, era haosul lumii. Și nici nu știu de ce, dar fix în clipele alea mi-a apărut în cap momentul când am ajuns la casa imensă din mijlocul pădurii în ziua 176. Am intrat cu mare frică pe bune, și aveam și motive. Casa, de fapt palatul, era plin de chestii dubioase. Dar câinii mei nebuni au fost de mare folos. Nici acum nu pot să uit cum în mijlocul camerei dubioșii ăștia țineau un mare copac. Da, un mare copac, că de ce nu? Și să nu mi-amintesc de găina imensă, o mare găină ce avea camera ei. Senili oameni, pe bune. Până la urmă am ieșit cu bine din casa imensă, asta nu înainte de a fi atacat de niște îngeri zburători și a fi prins de propriul foc. Dar totul e bine când se termină cu bine. Dar de ce am ajuns la casa asta? Păi totul a început în ziua 132, că mi-am cumpărat o hartă de la băieții din hotel. Parcă i auzeam râzând când mi-au dat-o, dar am zis să am încredere. Știu, naiv. Asta se întâmpla cam la 30 de zile de când realizasem că nimeni nu va veni să mă salveze, așa cum așteptam în ziua 100. Cum ziceam, am ajuns aici din întâmplare, după ce croaziera s-a dus în bălării și eu am naufragiat aici. Nu înțeleg nici acum de ce credeam că cineva o să mă salveze în ziua 100, dar probabil mă gândeam că era ilogic să mă lase aici cineva atâtea zile. Dar ce să vezi, au fost mult mai multe de atât și câte aventuri. Unele le-am căutat cu lumânarea, altele m-au prostit alții. La început pescuiam la mână, bucuros maxim că făcusem rost de o undiță șmecheră, că eram sătul de atâtea legume. Iar turnul pe care stăteam în ziua 100 a fost construit cu multe peripeții, în special cu ăștia mici ce alergau în flăcări spre mine. Da, extrem de primitor încă din primele zile. Prima dată când am văzut un om negru a fost în ziua 71, stătea singur cuc îngropat în nisip. Nimic dubios. Iar în ziua 76, când am intrat în prima peșteră, inima îmi sărea din piept. Orice zgomot, orice adiere de vânt avea șanse reale să-mi provoace infart. Nici lava nu ajuta foarte mult la situație. N-aveam nimic pe mine. Bine, adică aveam haine, dar nu aveam armură cine știe ce. Oricând, orice din ăla care explodează îmi putea aduce sfârșitul. Dar ce vorbesc eu aici de chestii care explodează, când eu eram să o mierlesc de la un simplu mers pe cal prin ziua 84? Dar să revin în mlaștină, în ziua 805, asta după ce mă celărisem deja prima serie de dubioșenii verzi. Aveam nevoie de mult mai multe. Am mai găsit una tot la fel de mare. Hai că noaptea începe să devină profitabilă. Măcar atât, nici nu eram la sute de kilometri departare.
Ziua 806 în plină noapte a fost despre chestiile verzi care săreau. Ce vorbești? Popescu executa fără număr, în stânga și în dreapta, ca ăia din 300. Popescu fără frică, mi se zice. Trecusem prin multe și da, nu am fost mereu așa. Cu siguranță nu în ziua 1, când am ajuns aici și eram panicat mort. Și nici în ziua 63, când m-am trezit direct cu băieții pe mine. Și nici nu băusem cafeaua. Pe atunci aveam o afinitate masivă cu o gaură de lângă casă pe care încercam să o adâncesc în găutare de diamante. La început ferma era manuală, dădeam cu mâinile în cartofi ca ultimul animal. La un punct mi-am făcut 2 ferme semi-automate, că nu se mai putea. Casa era mică, dar confortabilă. Și era să trec pe lumea cealaltă când eram aproape să cad cu nisip direct în lava. În ziua 120 am început să-mi fac o nouă casă, mai încăpătoare. Atunci l-am cunoscut și pe vărul lui Vasile, enervant om. Casa arăta mult mai bine acum. I-am făcut câteva amenajări prin interior, iar prin ziua 143 eram doritor de mai multe resurse, că aveam nevoie, vorba aia. În ziua 146 am botezat prima oaie găsită, Ludmila. Au fost lupte crânceni în ziua 150, când m-am dus peste băieții de lângă casă. Prea își făceau ei de cap și îmi făceau vizite cum aveau ei chef. Am scăpat cu bine și m-am răzbunat. Oarecum? Că în ziua 384 au tăbărât toți pe mine. Era război în toată regula. Noroc că aveam un loc bine poziționat, sus pe hotel, și o armată de oameni albi gata să mă ajute. Încă am coșmarul cu bizonul ăla imens. Îl visez mereu că vrea să mă ia în brațe. Ce să mai, a fost măcel, inclusiv îngerași zburători, dar am învins și mi-am cules roadele. Mai puțin că a trebuit să lăgesc cimitirul, că nu toată lumea a fost așa norocoasă. În ziua 390 a început runda 2. Bizonul iar să mă ia în brațe, dar Popescu rezistă. Îmi amintesc destul de clar cum arătau lucrurile prin ziua 400. Turnul din depărtare, casa mai mare, cele 2 ferme semi-automate, depozitul subteran, ferma manuală de sugarcane și hotelul. Hotelul l-am făcut ca să pot face tranzacții cu băieții, dar și să am sentimentul că trăiesc într-un oraș. Oraș ce avea să se numească Pașcani și în care am sărbătorit și Revelionul, cu artificii, ca la carte. Ziua 807 mi-am petrecut tot la vâna de chestii verzi și dând la vâstle ca ultimul disperat. Eram plin de frunze de nuferi, de puteam să-mi fac și o casă din ele. În rest, m-am plimbat de colo-colo să fac rost de fier și alte chestii. Ziua 808 mi-am început drumul spre casă și intram din când în când în peșteri să dau cu săpăliga. Ziua 812, după 4 zile de mers, am găsit pe drum o altă mlaștină, ce părea mult mai mare. Așa că am decis să mă instalez puțin pe aici. Eram disperat să găsesc și mai multe din alea verzi. Așa că în prima noapte, dă-i Popescule la vânat. Dar ce crezi? Absolut niciuna pe unde mă uitam. Zici că intraseră în pământ. Ziua 814, sătul de atâta așteptare, am decis să amenajez un pic terenul și să pun de o mică cabană, în caz că mi se face frig sau somn în așteptarea lor, să am unde să mă retrag. Și am pus pilonii de lemn, clasic Popescu. Ziua 815, cabana arăta decent. Am zis să las un semn în ce zi a fost construită, că poate mă mai întorc în viitor, dacă mai știu să ajung aici. Am pus lucrurile în cesturi și am dat drumul la foc să mă încălzesc nițel. Ziua 816 am pus de un acoperiș. Nu aveam de gând să stau prea mult pe aici, dar chiar și așa, nu suntem animale. În timp ce construiam, m-a lovit un puternic dor de casă. Acolo aveam tot ce trebuia. Dar era ok, că dacă nu mă rătăcesc, cât de curând aveam să văd pe toată lumea care sigur mă aștepta. Mai puțin Georgică, care cred că încă are sentimente de când l-am trimis pe lumea cealaltă. Asta se întâmpla prin ziua 211, când după ce am fost martor la un moment romantic în hotel, l-am fugărit pe Georgică că aveam nevoie de el. Dacă el nu mă vrea, eu îl vreau. Zile întregi am încercat să-l conving să intre în barcă și acum îmi pleznește o venă la cât de frustrant a fost procesul. Dar în fine, la un punct eram în fața portalului, portal care tocmai el mă învățase cum să-l fac. Dar Georgica al meu, nimic. Nici nu voia să audă de așa ceva. Insista că dincolo nu e caterincă deloc și că e periculos. Dar n-aveam eu timp pe atunci, așa că l-am băgat cu japca. Am așteptat să se întoarcă, dar nimic. Eram un pic îngrijorat. Nimic nici în ziua 222, când cam toată lumea prin hotel se uita urât la mine. De înțeles, în schimb, prin portal, în locul lui Georgică, a venit un om cu cap de porc, care a și dispărut la scurt timp. În ziua 224 m-am decis să trec dincolo, să văd ce găsesc. Georgica al meu stătea ca un boss în barcă. Lumea aici arăta absolut înfricoșătoare. Nici dacă mă lăsai 100 de ani, nu puteam imagina că există așa ceva. L-am salvat pe Georgică, l-am băgat înapoi în hotel și m-am dus să explorez acea lume bizară. Totul era de o culoare intensă de spărgea retina. Multe coșmaruri am avut după, în special prin câte peripeții trecusem. Prima dată când era somierlesc aici a fost la scurt timp, când am luat foc în timp ce săpam. A doua oară, la câteva minute, din cauza băiatului cu arcul, care era extrem de supărat pe mine și era să mă împingă de pe pod cu o săgeată. Și nici nu era să fie foarte trist când lava era să-mi distrugă portalul.
Sau când au sărit toți porcii din lume pe mine în ziua 484. Am avut multe aventuri în lumea cealaltă, dar cea în care am găsit fortăreața a fost una specială. Orice mișcare greșită și eram direct în lava. Îmi era frică să și respir. Nu mai zic de chestiile galbene zburătoare care aruncau, cu de ce nu, mare foc în mine. În fortăreață, haosul lumii, întuneric beznă, ninja cu cenușă, zgomote scoase din filmele horror și mult foc și lava. În interior nu am găsit ce căutam, adică niște flori speciale roșii, dar am avut în schimb plăcerea să mă întâlnesc cu niște scheleți cu sabia în mână, deloc prietenoși. În ziua 600 evoluasem destul de mult. Construisem și o fermă de animale, o gară, un guvern și o mare fabrică 100% automată. Ziua 818 îmi lașină total departe de casă, îmi venise în cap ideea că poate ar fi mai bine să construiesc un fel de platformă ca să prind mai ușor chestiile alea versăritoare. Am înghițit tonă de apă făcând asta, o reală plăcere. În noaptea din ziua 820 era momentul să testez ideea, după zile întregi de construit. Maxim eșec a fost, scurt și clar, dar nu mă mir. Aveam tot felul de pretenari în jurul meu, mai puțin pe cei care mă interesau. Și ca să fie treaba, a și început să toarne cu găleata. Un din ăla a explodat fix lângă mine, hai că merge treaba. Era clar, nu era ziua mea cea mai bună, dar noi să fim sănătoși. Ziua 822 am cules flori, multe flori. Da, nimic dubios. Aveam acasă o grădină și voiam să-mi întregesc colecția. Și după, sătul de atâta mlaștină, am luat-o agale în continuare spre casă. Ziua 827 tot pe drum. Bă, băiatule, dar departe am mai mers. De plictiseală am zis să fac un portal către lumea cealaltă, că poate am norocul să dau peste altă fortăreață și să găsesc florile alea roșii de care aveam atâta nevoie. Dar oricât m-am uitat, nu am văzut nimic și nici nu aveam de gând să mă aventurez și să risc să nu mai găsesc calea înapoi. Ziua 830 ce crezi? Tot pe drum, iar pe drum și numai drum. Cred că odată ajuns acasă, nici că mai plec prea curând. Îmi venea să vomit de cât mersesem. Ori eram eu retard și mă pierdusem, ori atât de mult mi-a luat și la dus, dar nu-mi dădusem seama. Să sperăm că e a doua variantă. Ziua 833 apăruse primele semne că începeam să mă apropii de casă. Aleluia! Sincer, eram extrem de emoționat. Aveam amintirile în cap, dar alta e să revezi totul cu ochii tăi. Și nu știu de ce, dar mi-am amintit de Mirabela. Vaca Mirabela. O cunoscusem în ziua 293, când cu greu am adevenit-o acasă. Dar și de Chung și Ming, cei doi cu cap de porc, care veniseră dincolo de portal și nu mai voiau să plece. Oarecum, că nici nu prea-i lăsam eu. S-au și căsătorit și eu oficiasem nunta, casă de piatră. Mirabela m-a ajutase extrem de mult, în special că a fost foarte cu minte în timp ce am muls-o fără număr. Am avut nevoie de mult lapte pentru lupta pe care am dus-o în clădirea din ocean. Am muls-o atât de mult că nici azi nu-mi explic cum de nu a secat. Lupta în ocean a fost amețitoare, apă cât vedeai cu ochii, întuneric beznă și niște pești extrem de primitori. O reală plăcere. Iar de bossul cel mare nici nu vreau să-mi amintesc. La un punct era să o mielesc grav de tot. De asta am și zis să o las baltă și mă voi întoarce când am furca specială. Furcă care cu greu am reușit să o obțin, după zile întregi de stat în apă, zeci de dubioși măcelăriți și multe situații neplăcute când puteam să mor înnecat. Nu numai că trebuia să-i vânez pe timp de noapte, trebuia să-i găsesc doar pe cei cu furca în mână. Și doar dacă era mega dispus, îmi lăsa furca după ce o mierlea, ceea ce s-a și întâmplat după mult timp. A fost pe departe cea mai enervantă treabă de când am naufragiat aici. Cred că am îmbătrânit cel puțin 3 ani, încă puțin și direct spitalul de nebun scria pe mine. Nopți întregi am visat asta și nu de puține ori mă trezeam panicat mort și cu lampa în mână, gata de atac. Având furca în mână, lupta era puțin altfel. Puteam să trag de la distanță și făceam ceva pagube peștilor ciudați. S-au dus lupte crâncere. Nu mai zic că erau agili. Oricând putea să vină unul și să ți-o dea din cine știe ce loc. E clar, țărmul e viața mea. În ocean, zero noroc și foarte mult chin. Dacă stau să mă gândesc acum, nici nu știu dacă am câștigat ceva după treaba asta, decât că am rămas cu grave sechele și un gust permanent de alge în gură. Poate cândva o să mă întorc, să mai arunc o privire. Ziua 833, cum ziceam, încă puțin și eram acasă și dorul era maxim. Am ajuns la gara din Savana și am luat trenul spre casă, tren construit de mine, de mânuțele astea două. Eram obosit mort, dar și entuziasmat. În zare se putea vedea ceasul cel mare de la gară și simbolul Pașcaniului. Am trecut pe lângă terenul de antrenament și am coborât în gara orașului. Vai ce bucurie! Hotelul și grădina cu pisici au fost primele lucruri pe care le-am văzut. Mirabela stătea cu minte. Am intrat în hotel să le dau de veste tuturor că m-am întors. Nu păreau, dar știu că în sinea lor erau bucuroși. Am purtat o mică conversație cu Mirabela și m-am culcat blană în depozit. Ziua 844 am luat trenul din nou, dar de data asta în partea cealaltă. Și în asta vreau să ducă către o zonă de cărbune undeva pe un alt mal al oceanului. Planul în trecut ar fi fost să fac acolo un alt oraș și să te poți plimba între cele două fără plic de efort.
Ziua 845, în timp ce mă întorceam acasă după multă muncă, ce să vezi, un mare păianjen m-a așteptat fix la sosire. Bine că nu era din ăla care explodează, că atunci să vezi panică. Ziua 846 m-am dus la fermă să văd animalele, dar și să iau multă lână. Aveam un plan să mai construiesc o căsuță în piața centrală, pentru că băieții de la fermă aveau o panică să producă morcovi. Eu le plantam jumate cartofi, ei înlocuiau tot cu morcovi. N-am înțeles exact dorința lor, dar aia e, dă-i Popescule, pe construit. Ziua 847 am terminat baraca și am luat un norocos din hotel care avea onoarea să vândă legume toată viața lui. Clasic, acasă, mătușa Dana tot pe masă. De când o știu, numai acolo stă. Nehalită mai e. Norocosului din piață i-am pus numele Benny. Împreună cu Virgil, Veronica și Tanța, sunt sigur că aveau să facă treabă foarte bună. Ziua 848 m-am dus să iau ce produsese ferma automată, oarecum automată. Și bineînțeles, nicio surpriză, sute de morcovi și 3 cartofi. Mă jur, ăștia făceau mișto de mine. Nu mai îmi bat capul să-i înțeleg. Am văzut tot și am mai stat puțin cu ochii pe Virgil. Nu vreau să mă pronunț, dar ce făcea nu părea deloc în regulă în public. În fine, noi să fim sănătoși. M-am dus la ferma automată de pești, bogăție. După, direct la fabrica automată, frumos de tot. Așa îi place lui Popescu. Stă cu burta la soare și fermele automate produc chestii. Muncisem enorm la fabrica asta de prin ziua 200 și ceva, dar a meritat. Ziua 849, Mitică tot pe marginea gardului, ca întotdeauna. Mitică era șeful de producție, om de bază, mare caracter, dar mega ciudat când vine vorba de trăitul la limită. Îi plăcea mult să stea între viață și moarte. Plus că îi zisesem de 1000 de ori că trebuie să stea cu ochii pe producție, nu să se holbeze în zare. Dar cu cine să te înțelegi? În rest, am vândut toată ziua hârtie și bețe băieților din hotel. Ziua 850 mi-am pus banii în seif. Da, sub pat era o manetă, pe care dacă o trăgeam, se deschideau ușile secrete, unde aveam depozitat toate chestiile valoroase. Mare inginer mai sunt. Am venit sus în fabrică să mă uit la câte lucruri realizasem până în ziua 850. Aveam chiar și piscină, o casă decentă, depozit subteran, un port, mai multe ferme, copacul vieții și al speranței, hotel, gară, grădină cu pisici și multe altele. Bine de tot, Popescule. Eram hotărât să mă duc pe lumea cealaltă și să aduc un porc din ăla dubios. Pur și simplu voiam să fac așa ceva. L-am salutat pe Chung și Ming și m-am dus să aștept porcul să treacă de bunăvoie. Știu, absolut stupid. Dar au mai fost situații când a apărut. Mitică se uita la mine. Îmi pleznea o venă de nervi că nu supraveghea producția. Îl plăteam degeaba. Am strigat la el, dar nimic. Mă luase capul. Evident că până seara porcul nu venise. Ziua 851 m-am dus până la barul de pe plajă. Aveam un plan să construiesc aici un mare complex rezidențial pentru o parte din cei din hotel. Am luat măsurătorile cu ochiul. Popescu nu are nevoie de centimetru și am stat să mă bronzez la soare. Mlaștina aia parcă îmi scăzuse toată vitamina D. Ziua 852 m-am apucat să construiesc un congelator, că aveam o grămadă de pește crud și începea să miroase. Nu era problemă, că îl mâncam și așa, dar tare mi era să nu o dau în diverse și să păzesc WC-ul zile în șir. Am săpat încăperea și am făcut o scară până sus. Am pus o ușă de metal, să o țin pe mătușa Dana să nu poată intra. Că ăsta era cam al doilea motiv pentru care construiam congelatorul. Doamne ferește să-i lași mâncare pe mână. Crudă sau gătită, tot rădea. Ziua 853 mi-am luat furca și m-am dus către clădirea din ocean, prin tunelul special făcut de mine, care îmi dădea acces direct, fără să mă atace alte ligioane. Mă întorsesem aici să mai curăț din peștii ăștia. Aveam un plan să o transform complet clădirea. Dar era enorm de multă muncă, în special că se lăsau greu. Dar și să iau becurile speciale ca să le pun în congelator, că dacă puneam torțe cu foc lângă gheață, nu prea era combinație. Ziua 854 congelatorul începea să prindă formă. Am pus mai multă gheață ca să fiu sigur și butoaie în care să-l țin. Am luat peștele din bucătărie și l-am dus la frig. Ziua 855 Mirabela era bine, nicio grijă aici. Am fost la grădina botanică cu pisici, să văd care mai e treaba. Acum ceva timp, avusesem un plan să colecționez toate pisicile existente, dar procesul era mult prea dureros, așa că am renunțat. Era imposibil, cel puțin pentru mine, să pot ține minte ce pisici aveam și ce nu. Și decât să adun 100 de același fel, m-am lăsat pe gubaș. Am adunat mierea din stupi, lucru pe care îl făceam destul de des, fără să am un scop anume, și m-am dus să fac o vizită la cimitir. Aici era îngropată mai multă lume, dar acum aveam nevoie să fie mărit, că la ritmul de ocupare nu o să fie suficient loc cât de curând. Ziua 856 dă-i Popescule și extinde cimitirul, că prin tărâmurile astea nu se știe niciodată. Ultimul moment de reculegere l-am făcut prin ziua 699, când mi-am amintit de cei 9 câini curajoși care au mierit-o în ziua 179 în casa bântuită. Omul alb care s-a dus cel mai probabil sufocat în ziua 151. Cei 2 delfini drăgălași, Dark Beck, Flipper și Beeper din ziua 445.
Asta până când să cad și eu într-un mormânt gol. Mare panică. Dar nu mai mare panica decât în ziua 696, când am fost la cea mai ciudată clădire dincolo de portal. Era absolut înfricoșătoare și avea și mare piscină de lava, cât să o mierlești instant. Cel mai desperiat era faptul că nu cunoșteam nimic pe aici. Și orice mi-ar spune oricine, nimic nu pare mai prietenos decât mai mulți oameni cu cap de porc și sabia în mână. Clar, dar și aurul de jos era destul de atractiv. Dar mai mult eram în căutare disperată după florile roșii de care aveam atâta nevoie să fac niște poțiuni. Când mă apropiam, băieții ridicau toporul în semn prietenos, sunt sigur. De asta am și plecat. Dar m-am întors în ziua 753 cu forțe proaspete. Când am intrat, direct topor în gură ce mi-am luat. Fără avertisment, fără nimic. Au fost clipe de teroare, dar într-un final am luat aurul de jos folosind strategia Popescu. Nimic nu e rușinos atât timp cât nu o mierlești. Dar oricât am căutat, tot nu am găsit florile roșii. Și am căutat efectiv peste tot. Ziua 857 am dat în continuare la construcția cimitirului. Trebuie să recunosc că e cam mare efortul pentru cineva care nu va aprecia toată munca mea. Dar onoarea primează și Popescu e onorabil, vorba aia. După m-am dus la terenul de antrenament. Voiam să-l măresc. Simțeam nevoia să mă antrenez mai mult. Dacă cu arcul era medie treaba, dacă nu cam tragică, măcar să mai exersez talentele de agilitate. Ziua 858 am eliberat un iepure, că prea se stresa de ceva timp și mă deranja. Și m-am apucat să construiesc al doilea teren de antrenament. Testul se baza pe abilitatea de a sări, care o să prindă bine în viitor, sunt sigur, și bineînțeles să scot timpul cel mai scurt. Ziua 859 am testat puțin, era clar, eram mega praf, dar Popescu nu se lasă, l-am făcut și mai greu. Că dacă e să-mi smulg părul din cap, să am motiv serios. Ziua 860 am pus și niște lava, că ce nu te trezește mai repede decât ceva fierbinte. Am pus și o țintă pe care am conectat-o la un piston ca să arate că ai tras cu succes. Era momentul să fac primul test pe terenul complet. Planul era simplu, trebuia să sar de pe o piatră pe alta fără să cad și la sfârșit, din turnul cel mai înalt, să trag cu săgeata direct în țintă. Prima încercare a fost scurtă, a doua am ajuns mai departe, dar fără succes. Trebuie să recunosc că deși am încercat de 10 de ori, n-am reușit deloc în ziua aia să ajung la capăt. Hai că merge treaba. Ziua 861 dă iar cu săritul. Am sărit ca un mare agil până la ultima piatră, dar când să sar pe ultima scăriță, am căzut. Nici nu era să mă arunc singur în lava de nervi. Am încercat de o grămadă de ori și da, evident că am căzut și în lava. Până seara, niciun succes. Ziua 862 iar de la capăt. Popescu nu se lasă. Îmi clănțăneau dinții în gură de nervi. În depărtare eram clar atacat de oameni cu săgeți, dar efectiv nu păsa. Eram atât de tensionat că dacă se apropia vreo unul de mine, îl luam direct la palme, fără să mă mai gândesc și după îi băgam și peștele ăsta direct pe gât. Ziua 863 în sfârșit victorie. Nu se mai putea așa ceva. Am tras cu succes în ținta de la final și am scris timpul în caiet. Vai de mine! După am fost la muzeu. Aici făcusem o mică colecție de pietre rare din acest tărâm plin de mistere. Nu știu dacă o să fie de folos cuiva, dar zic că a meritat. Am pus blocul de diamant și de emerald. Se vedea frumos de tot. Aveam multe lucruri interesante. În curând, cred că va mai trebui să mai fac o anexă, că se aglomerează. Ziua 864 m-am înălțat pe un morman de pietre să arunc o privire ce alte lucruri sunt prioritare să construiesc. M-am gândit așa mult că a trecut toată ziua. Bine de tot, Popescule. Gândire multă, execuție puțină. Frumos de tot. Ziua 865 aveam clar probleme de inspirație. M-am învârtit ce m-am învârtit și am zis să pun de o casă lângă debarcader. A ieșit o splendoare. Ce să mai? Ceva mai urât încadrat în peisaj nu se putea. N-a durat mult și am demolat-o. O fi Pașcanu un oraș mic, dar are personalitate. Nu puteam să las lucrurile ori și cum. Așa că ce face Popescu când are lipsă de inspirație? Se urcă pe un morman de pietre, din nou. Dar de data asta cu folos. Am realizat că în depărtare, lângă ocean, există un loc perfect pentru căsuțe. Așa că m-am dus imediat și cu patosul de rigoare am nivelat terenul, plăcerea mea. Ziua 866 era clar că pasiunea ieșea din mine. Voiam să construiesc aici, frumos de tot, cu viu la ocean, un mic cartier rezidențial pentru cei din hotel. Prea se înghesuiseră toți acolo de prea mult timp și era momentul să le ofer un trai mai bun, în special că economia Pașcanului duduia de prosperitate. Avea animale, avea grănare, avea și o mătușă Dana, care cam dădea pe minus, dar cum aveam nevoie de un teren plat pentru cartier, dă-i și acoperă găurile. Ziua 867 am zis să fac un zid ca să nu o mierlească ăștia din zona rezidențială, că nu prea era combinație să trăiești cu viu la ocean dacă te mâncau lighioanele. Plus că sătenii din Pașcani sunt un pic duși cu capul și nu aș fi vrut să găsesc familii întregi mergând prin ocean cum mai obișnuiau din când în când în libertate. Ziua 868, partea a doua a construcția zidului. O reală plăcere să faci asta, dar din fericire am terminat rapid.
Totul din viitoarea zonă rezidențială era încercuit. Excelent. Acum venise momentul să fac ciment alb pentru case. Clasic. Pudră de ciment așezată strategic, ajung cât de sus pot, arunc o găleată de apă că e gratis și gata cimentul. Ziua 869 venise momentul să amplasez prima casă, dar niște vizitatori nepoftiți m-au amânat puțin. Am încercat cu vorbă bună, dar până la urmă am fost nevoit să le fac felul. I-am pus un acoperiș și niște geamuri premium. Și ca să nu o ardă cu picioarele în nisip, am pus și o podea de lemn. A răstat destul de bine. Sigur că se putea și mai bine, dar la felul în care trăiau acum în hotel, eu zic că e o îmbunătățire considerabilă. Și oricum, dacă nu le plăcea, ce erau să facă? N-am așteptat să vină seara, că deja mă apucasem de a doua casă. Eram pe val, era clar. Cartierul avea să prindă viață cât de curând. Ziua 870 era mare constructor, mare caracter. Intrasem într-o frenezie de construit. Parcă mâinile astea două erau de neoprit. Nici nu am clipit de câteva ori și a doua casă era gata. Dar cum am rămas fără ciment, dă iar de la capăt cu turnul magic. Ziua 871, casele din zona rezidențială erau în continuare viața mea. Ziua 872 le-am pus și niște paturi, că nu o să doarmă pe jos ca animalele. Le-am făcut și o potecă, să nu-mi aud vorbe. Și stâlp de lumină, că eram bine dispus. Am pus semn pentru prima familie care va locui aici, familia Vernescu, familie respectabilă. A doua casă era destinată familiei Mitu și a treia familia Maricăi. Toți niște oameni gospodari, oameni cu seamă. Ziua 873, domnul Vernescu ședea liniștit în barcă, gata de transfer. Am ajuns la destinație și ce să vezi? Domnul Vernescu nici neam nu voia să iasă din apă. I-am dat și un brânci și nimic. Se uita chiar la mine, de parcă era de pe altă planetă. L-am atras puțin câte puțin, de venea să-i sparg capul și în final s-a așezat în barcă, gata să-și ia în primire prima casă. L-am lăsat acolo, să-i aduc și familia, ca să intre toți împreună. Am alergat după nevastă de mi-au ieșit ochii din cap. Era complet neastâmpărată și până la urmă a reușit să intre înapoi în grădină printr-o mișcare de jiu-jitsu incredibilă. A sărit direct gardul fără să stea pe gânduri. Ce vorbești, bă, băiatule? Ziua 874 aveam restul familiei așezată în bărci în fața hotelului, gata de plecare. Asta după multe încercări de convingere. Te zici că îi duceam la muncă. Într-un sfârșit, eram în fața casei lor cu familia întregită. Dar cum știam că erau sceptici și îndată ce le dau drumul din barcă o să alerge ca bezmeticii în toate părțile, i-am înconjurat cu un zid. Că vrând nevrând, casa asta va fi a lor. Din fericire, totul a mers conform planului. Mai puțin că erau mega panicați și alergau de colo-colo. Când a venit seara, ce să vezi, refuzau complet să doarmă în noile paturi. Le-am explicat că așternuturile erau de-abia schimbate, dar nimic. Într-un final, au adormit blană. Ziua 875 am distrus zidul din fața casei în speranța că nu o să fugă, ceea ce s-a și întâmplat. Mai puțin că nu au vrut deloc să iasă din casă. Erau speriați morți, de înțeles. Oricum mai bine așa decât să alerg după ei ca un bezmetic. După, m-am întors în hotel să iau a doua familie, familia Mitu. Dar când să ies cu primul membru, altul o luase la sănătoasa. Haos total. Nu știam în cine să arunc cu barca prima oară, dar în final mi-a ieșit. Cu foarte multă frustrare, bineînțeles. Dar ce să te înțelegi cu ei că îi duc să stea mai bine? Fiecare avea părerea lui. Ziua 876, distracția clasică. Ia-i cu barca din fața hotelului, prostește să intre în cartier și parchează-i până când îi aduc pe toți. Am crezut că o să îmbătrânesc 10 ani în tot procesul ăsta. Cât de greu poate fi de convins cineva că îi vrei binele. Dar așa e când lumea e neîncrezătoare în orașul Pașcani. De înțeles, e vina statului, nu a cetățeanului. Ziua 877, familia Mitu era gata să-și preia casa. Și Vernescu cu ei în barcă la susținere. Și când să ei eliberez, i-am dat din greșeală o bucată domnului Vernescu de-a căzut leșinat. Mă jur că nu am vrut. Pur și simplu mi-a scăpat toporul direct în gură. Săracul domn Vernescu a avut și el o zi de bucurie în casa nouă și și-a găsit sfârșitul într-o manieră total stupidă. Ce să-i faci? Singura certitudine în viață e moartea. Trebuie să ne obișnuim. Problema era acum că omul alb pusese ochii pe mine. Îl văzusem așa cu coada ochiului că prea se uită cu poftă, dar până când nu am ieșit, nu am realizat ce gânduri avea, total neplăcute. Am fugit și l-am rugat să mă ierte, dar nimic. M-am dus direct să-i fac un loc de veci lui Virgil Vernescu, care am ierlit-o în ziua 877 de la un topor în gură. N-am mai scris de unde venise toporul, ca să nu am probleme prin oraș. Știam că e o chestiune de timp până când se află, dar aia e. Am ținut un moment de reculegere și am băgat un pește de foame. M-am întors în cartierul rezidențial în speranța că omul alb mă iertase și mă văzuse că a fost o greșeală. De unde? Mă aștepta cu privirea lungă direct de pe mal. Am încercat mai multe runde de negociere, dar nimic. Se plimba după mine oriunde mă duceam. Gata să mă ia în brațele lui prietenoase. I-am dat un pește, dar nimic. În casa Mitu, de bandadă completă. Greu să-i convinc să doarmă în casa nouă în prima noapte.
De înțeles oarecum că fusese martori la povestea Vernescu și probabil ei se simțeau ca într-un film de groază. Și degeaba le ziceam eu să stea liniștiți că veghez asupra lor, că mai mult îi speriam. Ziua 878, omul alb după mine. Nu voia neam să uite ce s-a întâmplat. Să zicem că a dispărut fără urmă. Dar chiar nu a fost vina mea, a fost total neînțelegător asupra situației. În rest, au împărțit niște morcovi familie Vernescu să se pună pe făcut copii. Dar păreau puțin certați, că nu prea a ieșit dorința din ei cu morcovii pe care i-am dat. Onorabil cum sunt, am fost să-i fac un loc de veci omului alb. L-am numit Eduard Nebunu. 878, ziua în care o mierlise și motivul, uită cam greu. Mi se pare onest. Și pentru că mă plictiseam, am zis să mai fac unul, că o să fie o chestiune de timp până când cineva o să-l revendice. Și să l-am pregătit. Ziua 879 a fost o zi mega dubioasă. Nu mi-a ieșit nimic. M-am chinuit să aduc alți locuitori în cartierul rezidențial. Am scăpat unul în plină noapte, i-am pus lumină să nu mănânce ligioane, dar a început să nuate spre hotel. Ce să mai? M-am culcat plângând în pernă pe malul râului, fără de speranță. Ziua 880, cu un alt localnic nevrotic de-am crezut că îl înnec. Dar până la urmă a plecat de bunăvoie, ba chiar s-a dus țintă de zici că era teleghidat. Probabil auzise de povestea Vernescu și nu vrea să riște. Și deodată ce să vezi, în casa familiei Amaricăi era primul copil. Ciudat era că acolo nu locuia nimeni. Asta da dubioșenie. Dar m-am lămurit. Era al familiei Vernescu, căruia pur și simplu îi plăcea mai mult să sară în patul alăturat. Cine să-l înțeleagă? Eram cheaun de atâta verificat. Să nu cumva să fugă vreunul și să nu-l prind. Știu, nu e tocmai democrație în Pașcari, dar ce să le fac? Că nu poți să te înțelegi neam cu ei. Nu mai zic de copilul Vernescu că stătea peste tot mai puțin în casa lui. Era clar, era posedat. Mi-a dat o grămadă de bătăi de cap copilașul ăsta și acum îl visez noaptea. Ziua 881 am fost să iau familia Amaricăi, că meritau și ei un loc mai bun. Bine, eu nu-i cunoșteam, dar așa auzisem. Ziua 882 eram deja profesionist la transportul de persoane. Făceam deja tururi organizate, ce să mai. Sincer, nu prea știam de ce construiam cartierul ăla, dar s-a dovedit a fi foarte util ulterior. Ziua 883 am verificat ferma automată, nicio surpriză, plin iar de morcovi și acum sunt sigur că îmi făceam în ciudă. Oricât m-aș fi chinuit să-i conving să se concentreze echilibrat pe morcovi și cartofi, tot ca ei fărceau. Ziua 884 am trecut portalul în lumea cealaltă. Pentru ce? Ca să iau un port de acolo și să-l aduc în lumea normală. De ce oare am gândit așa? Greu de explicat. Eram ușor plictisit, sincer, și m-am gândit că poate ar fi amuzant să-l pun lângă Ciung și Ming, că erau toți trei de pe aceleași meleaguri. Mult am regretat această idee ulterior și nu mai zic că era absolut enervant să-l conving să o facă. Găsisem porcul destul de rapid. Știam că o să vrea să mă atace și cam pe asta se baza și tactica mea. Doar că uita foarte repede și oricât de încet aș fi alergat, tot nimic. I-am dat și o bucată în gură, poate se enervează mai tare. De pus fara de gât, nicio șansă. L-am mai împins un pic cu bățul, poate, iar nimic. La un punct nici nu-i mai păsat de mine. Până la urmă a dispărut complet. Acum dă-i și caută al porc. Dar e ok, poate e mai nevrotic ca ăla și se ține mai mult după mine. M-am dus în mină, că știam clar că aici sunt o grămadă de porci. Primul, imediat după mine. Și lucrurile erau extrem de promițătoare. Când să ajungem aproape de portal, parcă i s-a șters creierul. Mă uitase complet. Am trecut la planul B. Am construit un zid să nu mai poată fugi așa departe. Creier mare, Popescu. Oricul, nimic. Se uita cu ochii aia lung la mine, de mă scotea din minți. La un punct am plecat. Nu se mai putea. Ziua 885 iar aventura cu porcul, că și eu aveam un fix. Și cât mă gândesc cât china iurea pentru ce consecințe a avut ideea mea. Porcul iar nimic, nu se mișca de acolo. I-am pus și pietre roșii pe jos, că m-am gândit că poate era jenă să meargă pe nisip. La un punct am început direct să-l împing. Nici nu mai riposta, de zici că era beat mort. În sfârșit s-a gândit să cedeze și aveam porcul dubios în lumea normală. I-am pus numele Boris, se potrivea cu atitudinea. Acum mergea să-i pun sfoara de gât, veste bună. M-a apucat să-i fac un loc al lui, lângă Ciung și Ming. Ziua 886, o clipă de neatenție și găina Billy scăpase din încăpere. Billy fusese cadoul meu de nuntă pentru Ciung și Ming. Din fericire, nu a reușit să ajungă departe. Eram puțin îngrijorat de relația lui Billy cu Boris, că nu erau din aceeași lume. Dar din fericire, nimic de panicat. Locul lui Boris arăta din ce în ce mai bine. L-am decorat și cu chestii de la el de acasă, să se simtă cât mai bine. Ziua 887 era momentul să-i arăt lui Boris noua locuință. Dar nu mi-am întors bine privirea și Boris al meu era călare pe Ciu și Ming. Da, incredibil, aparent erau din neamuri diferite. Și nu prea se aveau la suflet. Eram complet trist și cu o mișcare de Matrix a sărit Boris pe mine. Când devenise așa vulcanic, nu știu. Scurt l-a executat și pe Billy, băiatule, era de neoprit. Nu voiam să-l execut, că dacă tot m-am chinuit atâta și cu atâtea pagube, măcar să merite. Într-un final, am reușit. Boris era în casa lui.
îmi venea să-i dau cu un gard în cap de nervi pentru ce le făcuse lui Chung și Ming. Dar aia e, ce să-i faci? M-am dus la cimitir, aveam de săpat, nu glumă. Cum ziceam, bine că l-am lărgit. L-am făcut pe primul pentru Chung, motivul clar, Boris Porcul. Ziua 888 am continuat săpatul pentru locurile de veci, al doilea pentru Ming și al treilea pentru Billy. Găina care în primă fază nu avea nimic de împărțit cu Boris, dar ulterior își cam întisese norocul. Carnagiu făcuse Boris ăsta. Mătușa Dana, tot pe masă. Nu mai îmi pierd timpul cu ea, i-am explicat odată, de 2 ori, de 10 ori. Dacă ea așa vrea să trăiască, îi urez succes. Ziua 889 în vizită la Boris Porcul, când am și descoperit că poate să bage colții prin gard. Așa că m-am gândit să-i pun unul de metal. N-aveai cu cine să te înțelegi. Acum era complet îngrădit și nu mai putea să atace pe nimeni. Exact când am terminat, deja prin portal, un doritor pentru o locuință nouă. Nu că aș fi vrut să-i înlocuiesc pe Chung și Ming așa repede, dar nici nu puteam să ratez oportunitatea. Că pe ăștia nu prea ai cum să-i aduci de bunăvoie, e puțin mai dificil. Până și Boris se uita cu ochii lungi la el. I-am aruncat un pește și a părut că reacționează. Și într-un final a intrat în casă. I-am pus numele Giuseppe. Așa mi se părea mie, că avea iz de italian. Felul cum ținea sabia el în mână, când gesticula, parcă era de acolo. Giuseppe era cam panicat în legătură cu Boris. De înțeles, până și eu eram. Ziua 890 m-am dus să trag la țintă. Aveam recorduri mari aici. 2, 3 puncte. Eram mare. Mă mir că nu o merlise până acum. În ziua aia, mare record din nou. 2 puncte. Dar aparent făcusem și 10 în trecut. Probabil eram amețit. După, pe celălalt teren de antrenament. Și incredibil, după doar câteva minute, ajunsesem la final. Îl terminasem cu brio. Eram absolut șocat. În special la ce istoric aveam. Dacă cu arcul nu ieșea, măcar să pot sări ca o maimuță și să scap cu viață. Era ceva. Ziua 891 iar l-a tras la țintă. Era și frumos afară și era păcat. Iar record absolut. 2 puncte. Am început să sparg pereți de nervi. Ce să-i faci? Ziua 892 am continuat să dau cu săpăliga. Cum ziceam, aici urma un proiect mega secret. Momentan aveam de făcut doar asta, să sap, dar aveam să mulțumesc mai târziu pentru ideea genială. Că nu era doar despre mine, era pentru toți locuitorii, atât cei existenți cât și viitori. Ziua 893 am verificat dacă Giuseppe era în viață, că la cum îl știu pe Boris, șansele erau minime. După am continuat munca de zor la proiectul secret. Ziua 894 m-am întors să mai pun de o casă în cartierul rezidențial. Aveam planuri mari cu zona asta. Ziua 895, hop, era gata. Popescu mână de aur, mi se spune. Și dacă eram așa în mână, am zis să mai pun de încă una. Ziua 896 era clar, nu mă mai puteam opri. Ziua 897 m-am dus la locul construit acum mai multe zile. Mai exact în ziua 768, în care sistemul pe care construisem era absolut nebun. Dar așa e când ești inginer și ai o grămadă de timp disponibil. Îți trec tot felul de idei prin cap. Găsisem o cutie magică de unde ieșeau oia verzi și cu un pic de noroc îi puteam direcționa într-un loc anume și cu o bucată îi executam direct. Nu neapărat să câștig ceva extraordinar, dar sincer mă săturasem de ei și îmi făcea o reală plăcere în momentele de plictiseală maximă. Ziua 898 m-am oprit în primul rând să-i fac în ciudă lui Boris, că acum nu mă mai putea ataca. După m-am dus în fabrică să port o conversație cu Mitică. Producția era foarte slabă și le era nedumerit. I-am zis că poate un motiv e că stă afară pe bară ca un psihopat și se uită în zare. A plecat, n-am mai vrut să mai vorbească. De ce îl mai țin, numai eu știu. Mă tot uitam în fabrică că aveam un plan ca toate chesturile de pe aici să se colecteze într-unul singur la parter. Că mă cam dispera să tot deschid câte o cutiuță din asta, să colectez ce e acolo și să depozitez jos. Și nu mai zic că făceam la drumul de-mi sărea ochii din cap. Ziua 899 am început măsurătorile. Nu-mi doream deloc să fac asta, dar nu prea aveam de ales. Și am mers în depozit să strâng lucrurile necesare și în special din seiful secret. Că aveam nevoie de fier, nu glumă. Ziua 900 am început îmbunătățirile și eram temător, că muncisem o grămadă la fabrica asta și dacă bușeam ceva, îmi lua o lună să mă prind ce anume. În sfârșit, Mitică participa și el. Bine, mai mult ca suport moral, că de pus mâna pe ceva, nici vorbă. O clipă de neatenție și mare căruț ce mi-am luat în gură, dar măcar lucrurile începeau să se contureze. Ziua 901 cu drag și spor și aveam și primele rezultate. Pețele și sugarcane-ul cules la etaj cădeau acum la parter. Superb! Ziua 902 iar a devastat economia de până acum din seiful secret. Dar eram obișnuit la câte resurse băgasem în fabrică în total. Dar a și meritat, că înainte vremurile erau grele, culegeam totul cu mâna. Acum pețele se adunau fără număr. Ziua 903 am terminat în sfârșit lucrarea. Ziua 904 am fost să aprovizionez piața cu legume și la o mică vizită prin cartierul rezidențial. După am nivelat terenul de lângă fabrică. Îmi venise ideea să construiesc aici un mic magazin.
Să pot să aduc mai ușor bețele din fabrică, nu să caut ca un bezmetic prin hotel după cine va interesa să le cumpere. Un fel de magazin al fabricii, frumos de tot. Și pe seară l-a spart de niște copaci. Ziua 905 am dat tot afară din mine cu toporul în mână. Făceam asta odată la ceva timp ca să refac stocurile de lemn și mă și ajuta să-mi pun gândurile în ordine. Începuse să obișnuiesc aici. Era și de înțeles după 900 de zile, dar totuși nu puteam să-mi scot din cap gândul din prima zi. Unde mă aflu și dacă mai e vreo șansă să ajung înapoi. Auzisem ceva de un alt portal magic, dar ăsta nu-l puteai construi, trebuia găsit. M-a intrigat în primă fază, dar m-am răzgândit imediat când am auzit că dincolo te așteaptă un mare dragon. Da, un mare dragon. Știu, greu de crezut că în zilele noastre mai există așa ceva, dar la câte am văzut pe aici, nu m-ar mira. Acum să mă duc până acolo doar ca să mă iau în brațe cu un dragon, greu de crezut, în special că nu eram sigur că portalul ar putea duce undeva bine. Dar parcă mă bătea gândul că măcar să-l găsesc, nu neapărat să trec prin el. Da, ar putea fi o idee. Ziua 906 m-am dus la guvern. De ceva timp era complet gol. Poate plecaseră în vacanță. Cine știe? După m-am oprit la hotel. Când ce să vezi, Georgica avea o discuție cam secretă cu unul de pe acolo. Când m-au văzut, s-au panicat. Era clar, ascundeau ceva. El era președintele Pașcanului, ales prin vot deschis. Asta mă intriga și mai tare. Oare se anunța ceva ce nu vreau să afle alții? Am nevoie clar să fac mai multe săbături, să văd ce găsesc. Atunci Georgica a pomenit pentru prima dată de NFT-uri. Eu nu știam cu ce se mănâncă. Lui se părea o idee bună. Și m-am pus să construiesc magazinul oficial al fabricii. Când cu coada ochiului l-am văzut iar pe mitică, stând dubios pe o bară de metal la înălțime. Și am zis să-i pun un pat, că poate de asta delirează. Era maxim de bucuros, s-a dus direct să-l vadă. Mai aveam o promisiune față de el, să-i aduc o nevastă. De ceva timp m-a așteptat săracul, dar nici nu aveam chef să o fac. Ziua 907 un alt doritor de pe lumea cealaltă să locuiască aici. I-am pus numele Catrina. Giuseppe era maxim de încântat. Le-am explicat amândurora să aibă grijă cu Boris, că în general e de treabă, dar când îl apucă, nu-l mai poți opri. Ziua 908 magazinul arăta destul de bine până aici. I-am pus și lumină și un decor mai primitor. Ziua 909 era momentul să aduc niște vânzători, dar asta e tot timpul o distracție superbă, că nu poți să te înțelegi cu ei și intră câte doi în barcă. Le-am explicat de mii de ori că dacă intră doi în barcă, cine îi mai duce? Că nu am loc să intru și eu. Dar nimic. Nu mai zic că în drum spre magazin aveam și trepte. Și cum barca nu urca pe trepte, eram nevoit să-i scot și să-i convinc să urce de bunăvoie. Rare ori mi s-a întâmplat să fie așa. De cele mai multe ori, ca și de data asta, alergau ca bezmeticii de nu-i mai prindeai. Ăsta ajunsese de partea cealaltă a podului, dornic să intre înapoi. I-am explicat că îl duc la mai bine, dar nu părea să mă creadă. Într-un final, l-am convins și am ajuns destul de aproape de magazin, la alte trepte. Mă luase capul. Cum nu aveam încredere să urce de bunăvoie, am zis să-i fac un mizit, să-i arăt calea. Orice e acceptabil pe aici, dar să te înțelegi cu ăștia de bunăvoie, nicio șansă. De asta am fost și nevoit să recurg de multe ori la măsuri extreme. La final de zi, în sfârșit reușisem. Ziua 910, runda 2. Am zis că pe ăsta să-l duc de partea cealaltă, că dacă tot se duce chitit spre hotel, poate îl prind lângă magazin. Planul mersese de minune. Runda 3, aceeași strategie. 2 mișcări și era unde vroiam să fie. Frumos de tot. I-am numit familia Sticlete și am scos din barcă. Câmpe însărate, ce să vezi, unul a luat-o la Sănătoasa, direct spre hotel, deși avea pat la 2 metri de el. Ziua 911 toată lumea ajunsese cu bine înapoi în magazin și le-am făcut aprovizionare de niște bețe. Mă chinuisem ceva, dar zic că a meritat. Acum coboram din fabrică, făceam 2 pași și aia era. Altă viață, producția era record, pe semne că mitică dormise bine și avea energie. Când să ies, iar să dea bir cu fugiții. Nu mă învăț deloc minte. Nu pleca departe, dar nici nu mai voia să intre. Pe seară, i s-a făcut somn și a intrat de bunăvoie. Ziua 912 toată ziua l-a aprovizionat de bețe. Ziua 913 tot cu vânzarea de diverse, de data asta cu hârtia. Neapărat trebuie să fac un al doilea magazin aproape de fabrică. Ziua 914 am fost la plajă, am dat pe gât o sticluță la bar și m-am întins la soare. Era plăcut afară și aveam nevoie să mă odihnesc. Ai zice când ești naufragiat că ai timp să te relaxezi. Nu și în cazul meu, în orașul Pașcani. Ziua 915 erau temperaturi record, pur și simplu leșinai de cald, așa că am fost la săpat, în căutare de niște fier. Mereu duceam lipsă de el. Ziua 916 același lucru, dar mai cu patos. Dădeam cu tânăr copul ăla de zici că nu era ziua de mâine. Ziua 917 am petrecut aproape toată ziua în depozit. Am sortat diverse, că prea se amestecaseră, am pus tot ce strânsesem la topit, iar după amiază am plecat spre cartierul rezidențial. Ziua 918 m-am pus pe foc cu ciment albastru. Aveam în plan să pun o mare pancardă cu logo-ul cartierului,
ca orice zonă rezidențială care se respectă. Cred că mi-am ales cel mai lung nume posibil. Asta doar ca să mă chinui singur, probabil, că nu cred că cineva știa să pronunțe denumirea. Și nu mai zic că afară erau 50 de grade, de ți se topeau hainele pe tine. Ziua 919 tot cocoțat pe stâlpul ce avea să susțină pancarda. La final de zi eram aproape de final. Ziua 920 am pus și ultima literă. Cartierul se numea Miramar și avea să devină simbolul orașului și nu numai. Oameni de pretutindeni aveau să se înghesuie să se mute aici. În rest, am stat și m-am holbat la ocean mai multe ore. Ziua 921 eram mândru de ce construisem, mai puțin că din partea cealaltă nu se putea citi, adică dinspre ocean, dar cândva o să-l fac vizibil pe ambele părți, dar în niciun caz de data asta. Ziua 922 m-a apucat să fac și un port pe măsura cartierului Miramar. Era folositor că puteai să tragi aici venind atât din ocean cât și din oraș. Lucrurile arătau destul de bine. După m-am dus să măresc și poteca din interior. Ziua 923 ajunsesem cu ea aproape de barul de pe plajă. Treabă bună. Poate de aia nu se duceau locuitorii de acolo la șezlonguri. Deși nu văd ce jenă ar fi avut să meargă pe nisip. Dar na, nu știi niciodată. Și ca să nu-și scoată ochii din greșeală, am și luminat-o. Să poți merge frumos de tot seara la o mică plimbare. Mai o poțiune, mai o pauză pe șezlong, ce să mai. Era lux. Cel puțin comparativ cu hotelul unde stăteau, claie peste grămadă. Ziua 924 am fost să verific fermele automate de pești. Asta mare era pe val. Trecuse ceva timp de când Pașcan nu mai avea probleme cu mâncarea, dar au fost zile și zile în trecut de tristețe. După m-am întâlnit cu vărul lui Vasile, care într-un mod misterios își lăsase caprele singur. Mai avusesem înainte capre în fermă, dar cineva le furase când am fost plecat în delegație. Acum aveam o nouă șansă, nu puteam să o ratez. Am fugit repede să iau niște sfoară din casă, dar până m-am întors, vărul lui Vasile își luase deja caprele înapoi. Din fericire mi-a dat iar de bună voie, așa că nu au fost probleme. Am reușit să le bag în țarcul lor. Eram extrem de bucuros. Le-am pus numele Paul și Manuela. Sper că acum să nu mai mi le fure nimeni. Am dus peștele în congelator și am luat morcovii de la fermă să-i duc la piață. Ziua 925 am aprovizionat și magazinul de lângă fabrică. Cererea era mare. Economia duduia de bună stare. Oameni fericiți, totul era perfect. Muncă multă, dar și răsplată pe măsură. Construisem aici o întreagă societate, totul plecând de la un simplu naufragiat. Giuseppe și Catrina încă în viață. Mare miracol acum îl știu pe Boris. Niciodată nu știai cum îl apucă și sare gardul. M-am ocupat cu tot felul de lucruri mărunte, dar așa era viața pe aici. Iar la final de zi am fost să culeg și niște miere. Ziua 926 am coborât la peștera din interiorul orașului. Nu-mi plăcea deloc să fac asta, dar venise momentul. Antrenamentele își spuneau cuvântul. Trăgeam cu arcul de zici că eram campion național. Totul mergea strună. Când să mă uit în sus, un mare păianjen direct pe mine. Mi-a sărit inima din piept. Mai ales că l-am văzut așa mare și negru și nu realizam ce dubioșenie mai era și aia. După, mi-a petrecut ziua luând fierul de acolo. Cu cât mai mult, cu atât mai bine. Ziua 927 tot îmi băgăună, cu rugăciuni masive să nu-mi cadă un din ăla verde în cap care explodează. Sau mai rău, o tonă de nisip și să mor îngropat. Că am mai fost odată aproape de asta. Din fericire, totul a decurs conform planului. Ziua 928 n-am făcut nimic notabil. Bine, nici nu mi-amintesc foarte multe. Cred că exagerasem cu poțiunile la barul de pe plajă. Ziua 929 eram disperat să fac rost de fier, așa că m-am dus până la cartierul rezidențial să port o conversație cu familia Vernescu. Am zis că le dau emeralde dacă îmi dau la schimb chestii de fier. Planul era să le cumpăr de la ei și să le topesc. Am încercat să negociez preț mai bun, dar nu prea au fost de acord. Au zis că au multe guri de hrănit și nu vor să iasă în pierdere. I-am înțeles. Am dat buzna în seiful secret și m-am întors să mă umplu de papuci și pantaloni de metal. Uitându-mă acum în spate că am stupid planul, dar da, eram așa disperat după fier. Îmi zicea lumea de prin oraș că există o metodă să fac o fermă automată, dar asta însemna ca mulți oameni albi să o mirlească în lava. Nu era nici genul meu și nici nu vreau să fac atâtea lucruri de veci în cimitir. Oamenii albi erau protectorii acestui oraș. Nu aveam cum să le fac una ca asta. Trebuia să găsesc alte căi mai oneste. Ziua 930 în combinații masive cu familia Vernescu. Ziua 931 am aruncat o privire de sus asupra orașului. Fiecare loc avea o poveste proprie, dobândită în peste 900 de zile. Era incredibil că supraviețuisem până aici. Și eu eram la fel de mirat. Dobândisem o tonă de curaj și lucrurile începeau să se așeze. Cel puțin așa credeam pe atunci, fără să știu ce avea să vină. Ziua 932 am fost în hotel să cumpăr niște hărți albe. Pe lateralul fabricii construiam de zor o hartă imensă care să cuprindă toate locurile de prin prejur. Era o muncă titanică și risc mare să mă rătăcesc, dar știam că o să merite cândva. În special că nu există așa ceva pe meleagurile astea.
Dar cât de frumos avea să se vadă îndată ce era toată gata. Puteai să ai o privire de ansamblu și în plus nu știam niciodată ce puteam descoperi. La sfârșit de zi am dormit sub cerul liber împreună cu un porc. Ziua 933 am dat de zor cu harta în mână. Ziua 934 am dat la vâsle până acasă și am nimerit chiar la semnul Miramar. Ce frumos se vedea! Bine, apărea scris invers, dar noi să fim sănătoși. Am completat cu bucățile făcute. Bună treabă, se vedea în stil mare. Ziua 935 am spart niște chestii. Am luat o gură de tort, era cam vechi, dar a fost gustos. Și m-am uitat la oraș de pe terasa casei. Ziua 936 am făcut o baie în piscină să mă răcoresc. De câteva zile era o căldură insuportabilă și am construit o mică potecă pe marginea râului. Nu avea o utilitate anume, dar orice lucru care îmi putea înfrumuseța pașcaniul merita, cât de cât. Voiam să le arăt cât mai multe chestii din lumea din care veneam eu, că ei nu prea știau multe. Ziua 937 am făcut tot felul de amenajări prin oraș. Unele lucruri rămăseseră distruse în urma mai multor evenimente, iar altele arătau ciudat. Așa că toată ziua am lucrat să avem cu toții un loc mai frumos aici în Pașcani, orașul minune de pe tărâmul misterios. Ziua 938 am luat calul de la fermă și m-am dus în cartierul rezidențial. Nu mai suportam plimbatul pe jos. Avusese multe aventuri cu Paco, inclusiv că era somierlez din cauza lui într-o groapă. Multă lume nu consideră că ar fi fost vina lui, dar mă gândesc că putea și el să mă anunțe că e o groapă în față, nu să cădem amândoi bec. M-am pus să-i fac un loc al lui în cartierul Miramar, ca să nu se prăjească în plin soare, că totuși eram un deșert. După am luat trenul din gară și am plecat în savana să iau niște iarbă, să-i fie cât mai pe plac, totul pentru Paco, primul meu cal. Ziua 939 totul era pregătit, calul fericit, avea loc mare, putea oricând să stea la soare sau să intre înăuntru. Bine, nu era mai mare ca la fermă, dar cu siguranță la câte nevoie aveam de el să mă plimbe pe aici, ieșea pe total mai bine. Și dacă nu, ce era să facă? Ziua 940 am tras de maneta de sub pat și mi-am verificat seiful secret. Avusesem un coșmar că vărul lui Vasile venise să-mi fure tot ce aveam. Din fericire, nu a fost așa. Am trecut puțin pe la piață să o aprovizionez și am stat la o mică discuție cu Mitică. Tot insista să-i aduc o iubită, că altfel nu mai are de gând să muncească. Ce să mai zic? Ziua 941 am luat-o pe Venera de la fermă. Venera Iapa. Am zis să călătoresc mai ușor prin oraș, plus că era geloasă pe Paco și nu aveam chef de probleme. Am început să dau la o parte nisipul de lângă muzeu, să fac loc pentru o nouă construcție. Ziua 942, la fel în continuare, erau tone de nisip ce trebuiau îndepărtate. O reală plăcere. Dar nu aveam ce să-i fac, că nimeni altcineva pe aici, prin oraș, nu voia să facă asta. Am pus bazele construcției și am început să construiesc pereții. Ziua 943 aveam nevoie de mai multe materiale din depozit. Noroc cu Venera, că era așa amabilă să mă ducă oriunde aveam chef. Am făcut tavanul din sticlă neagră. Arăta din ce în ce mai aproape de ce îmi imaginam. Ziua 944, șoc și groază. Cineva îmi furase iar caprele. Nu înțeleg ce maniac avea ceva cu caprele mele. Și mai ales de ce le fura doar pe ele și nu se atingea de exemplu de iepuri sau de oi. Eram stupefiat și mai ales mă intriga unde le ascundea aici în oraș. Cel mai probabil aveam un intrus, altfel nu-mi explic. De nervi am plecat în râu să execut niște caracatițe, că aveam nevoie de cerneală neagră pentru geamuri. Știu, nu era o practică onorabilă, dar chiar nu aveam de unde să fac rost. În plus, apăreau mereu altele și am presupus că nu se supără. Ziua 945, noua clădire începuse să se contureze și am trecut la refăcutul podelei. Consuma resurse ca la Balamuc. Ziua 946 am pus mai multe paturi în interior, un mic dormitor pentru cei ce vor locui aici. Voiam să fac o bibliotecă imensă, să poți veni aici și să iei ce carte magică vrei. Să nu stai să cauți ca un besmetric prin hotel. Cum nu mai aveam carpete roșii de pus pe jos, dă-i popescule la planta de ridic. Nu apucasem să fac o fermă în toată regula, așa că mă chinuiam cu pătrățelul ăsta mic de pământ. Dar era ok, că aveam oase și treaba mergea repede. Ziua 947 dă și caut-o pe Venera. Mă culcasem și uitasem complet să o leg de ceva. Am căutat de mi-au ieșit ochii din cap. Venera nicăieri. Am fost la piață, la râu, am fost chiar și la port și în spatele casei la ferma de copaci. Zici că intrase în pământ. De nervi am luat o gură de tort învechit. M-am uitat de pe terasă, nici urmă de Venera. Nici Giuseppe nu știa nimic și el știe în general tot. După multe căutări, în sfârșit o găsise. Stătea ca o nebună pe marginea groapei, gata oricând să o mirlească. Ce fusese în capul ei, numai ea știe și groapa era imensă. Dacă cădea de acolo, adio Venera. Și sincer, chiar nu mai voiam să fac alt loc în cimitir. Prea multă lume o mirlise în ultima vreme. Venera îmi făcea semn disperată. Am înlăturat cu maximă precizie gardul și am reușit să o scot de acolo. Este că o mai las nelegată. După, mi-am continuat amenajarea în interiorul noii clădiri, cu carpete frumoase roșii, așa cum știu că le place.
Ziua 948, ca orice bibliotecă care se respectă, am făcut și un mic altar de făcut cărți magice. Ca să nu stai tot timpul la pescuit după ele. Nu că făceai cine știe ce cărți speciale, dar uneori era mai rapid. Pe margini am pus chestii de depozitat, ca să pot ține cărțile făcute acolo. Ziua 949 am pus lumină în interior. Nu era o idee bună să pun torțe chiar în bibliotecă lângă hârtie, dar altceva nu aveam. Mi-am zis cu prima ocazie să le înlocuiesc. Totul era pregătit. Penel alergase de a avea limba de un cot, dar a meritat. Am fost în casă să iau tot ce aveam magic, atât cărticele cât și diverse unelte. Era o idee bună să le depozitez pe toate aici. Ziua 950 mi-am început direct la piscină, la plajă. O carte bună și o poțiune pe măsură. Muncisem o grămadă în ultima vreme și în plus voiam să o protejez pe Venera, că mai avea un pic și leșinat de la căldură. A fost o zi superbă, relaxantă și m-a revigorat complet să-i dau înainte. Ziua 951 am fost la construcția din ocean, acolo unde mă așteptau diverse creaturi, gata să le execut. Și cam asta am făcut toată ziua. Ziua 952 am construit un mic pod la hotel. Aveam nevoie să duc câțiva băiețași acolo, la clădirea nouă, și asta era cea mai rapidă variantă. Ziua 953 mi s-a stricat Nicovala. Asta era mereu un moment trist, că necesita o grămadă de fier și fix fier nu aveam la dispoziție. Podul era gata, așa că trebuie să le fac o scară pe acoperiș ca să pot să-i duc, dar extrem de greu de convins. De la faza cu Georgica, când l-am luat cu japca și l-am trecut prin portal, mai toată lumea era sceptică. Le-am explicat că alții au mers la mai bine și că Georgica a fost singurul caz, dar tot nu mă credeau. În special că fix în fața hotelului erau alți pretenari de-ai lor care munceau pe câmp în plin soare la 50 de grade. Greu de explicat un motiv aici, de înțeles. Din fericire, eram gata de primul transport. Ziua 954, primul pretenar fusese livrat în clădirea nouă. În scurt timp, îi aveam și pe restul. Până seara, numai asta am făcut. Cum ziceam, eram deja specializat în transportul de persoane. S-au culcat toți foarte fericiți în noua locație. Ziua 955 am supravegheat puțin să mă asigur că au tot ce le trebuie. Îi închisesem înăuntru pentru că nu aveam încă încredere că se adaptaseră. Și mare dreptate am avut. Când am ieșit, unul din ei direct țeavă spre hotel. Așa e omul la schimbare, mereu sceptic. Am alergat cu barca după el, de mi-a venit rău. Dar era agil nebunul. Într-un final l-am prins și am făcut un gard, să nu mai am probleme de genul ăsta. Am distrus podul temporar și am făcut o grămadă de mizerie. În mod evident că după a trebuit să strâng, plăcerea mea, dar nici nu puteam lăsa așa. Ziua 956 am fost la peștera de lângă gară și spre uimirea mea am găsit din noroc chior o nouă cutie magică care scotea din ăia verzi. Am ieșit direct la suprafață și am marcat locul. Niciodată nu știi când ai nevoie de așa ceva. Ziua 957 am fost la biblioteca centrală să vând niște hârtie din fabrică. Treaba era mai ușoară acum că îi aveam pe toți acolo și nu mai căutam prin hotel. După, la magazinul fabricii de bețe, că deja se epuizase toate stocurile. Nu știu ce făceau cu bețele astea, dar erau la mega căutare aici în Pașcani. Ziua 958 am cărat totul înapoi în depozit, bineînțeles cu ajutorul Venerei, și m-am întors în peștera să mai culeg niște resurse. Tot timpul ai nevoie de ele. Ziua 959 în continuare în pământ ca un șobolan. Ziua 960 am luat tot ca ultimul calic, tot din peșteră. Ziua 961 același lucru și eu eram sătul de atâta întuneric și umezeală, dar ce să-i faci? Ca să construiești ai nevoie de materiale și mai bine să fac mai mult în câteva zile și să refac stocurile decât să mă duc de fiecare dată când am nevoie. Plus că nu știi niciodată, când ți-e lumea mai dragă, îți lipsește ceva important. Ziua 962 am luat niște pește din congelator și l-am dus mătușei Dana, să-l facă cum știa mai bine, cu muștei de usturoi și tot acâmul. Bine, asta dacă nu mănâncă ea pe tot. După am lucrat la fabrică să conectez și ultimul etaj, să verse tot ce culegea direct la parter. În fabrica asta băgasem o grămadă de bani și resurse, dar decât să le culeg cu mâna, mai bine așa, că făcusem și asta în primele zile și nu voiam să mă întorc, mult mai rentabil cu o fabrică automată. Ziua 963 am continuat modificările și bineînțeles că am spart ceva ce nu trebuia și am inundat tot locul, dar am reușit să termin și m-am culcat mulțumit. Ziua 964 am fost să o mult pe Mirabela, mult de tot. Am luat câteva chestii din depozit, că aveam un plan nebun. Că urma ziua mea de naștere. Nu-mi place deloc să-mi sărbătoresc ziua, dar pe meleagurile astea înveți să apreciezi că a mai trecut un an și nu ai mierlit-o. Ziua 965 am trecut portalul în lumea de dincolo și m-am dus direct la clădirea dubioasă. Nu-mi plăcea deloc locul ăsta, plin de chestii dubioase, multă lava și multe șanse să nu te mai întorci. Dar voiam să-mi fac un cadou de ziua mea, să arunc în aer clădirea. Așa că am împânzit-o cu dinamită, dar n-am apucat să-mi termin planul că o chestie mare și albă a început să tragă cu săgeți cu flăcări în mine. De parcă știa,
A venit și a doua. Era clar, eram prins în ambuscadă. Cineva mă dăduse în gât. Dar talentul meu și orele petrecute la antrenament aveau să spună cuvântul. Am pus tot explozibulul pe care îl aveam la mine, mi-am pus un scaun să mă bucur de spectacol și am aprins fitilul. Mi-am pus chiar și un tort să-l mănânc în timp ce arunc totul în aer. Dar astea albe zburătoare nu mă lăsau deloc în pace. Am luat și foc, că de ce nu? Eram gata de acțiune. Am aprins fitilul și ce să vezi, nu ajungea până la dinamită. Superb! Reușisem până la urmă să-l pornesc și mă așteptam să fie o explozie imensă. Când ce să vezi, dacă am ras, o parte din zid, în rest totul întreg. Hai că merge treaba. Am plecat cu capul în jos și cu gândul că neapărat trebuie să mă întorc cu mai multă dinamită. Poate la următoarea zi de naștere. Ziua 966 m-am certat cu mătușa Dana, că mâncase jumate din pește. M-am întâlnit cu vărul lui Vasile, dar nu m-am mai obosit să iau caprele, că oricum cineva mi le fura de îndată ce venea noaptea. Așa că m-am pus să nivelez terenul de lângă hotel. Aveam un plan să fac o mică distracție pentru cei de pe aici, ceva să le aducă bună dispoziție și care cu siguranță va fi una din atracțiile orașului, un mare roller coaster, care se va transforma cândva într-un real parc de distracții. Nu neapărat pentru copiii de pe aici, pentru oricine e doritor. Ziua 967 și 968 în mare parte la parcul de distracții. Era de muncă, nu glumă. Ziua 969 am luat trenul din gară până în capătul celălalt. Realizasem că nu aveam suficiente șine de tren ca să construiesc rollercoasterul și nici nu aveam de gând să petrec jumătate din viață în pământ ca să fac rost de el. Așa că am dezactivat linia ce avea să ducă către munții de cărbune, era mai important acum proiectul ăsta nou. Ziua 970 am spart, mi-au sărit dinții din gură. Eu nu munceam așa mult nici la mine acasă, dar aici totul era cu trudă și sudoare. Mă obișnuisem. Nimeni nu avea să mi le facă, așa că dă-i Popescule fără număr. Ziua 971 terminasem de cules toate șinele de tren, așa că i-am dat înainte cu construcția. Voiam să fie înaltă și să stea inima când te dai în el. Și oarecum eram semi-amuzat la gândul primului călător. Știu, sumbru, dar aici plăcerile sunt limitate și gândul că un locuitor ar putea să trăiască clipe extreme mă amuza teribil. Ziua 972 am făcut rampa de lansare și panta abruptă. Ziua 973 a trebuit să fac un nou loc de vești, din păcate, că George al II-lea dispăruse pe câmp acum câteva zile. L-am așteptat cât am putut, dar era clar că nu se mai întorcea. Culmea era că era al doilea în situația asta. Nu știu ce se petrecea la ferma de legume, dar tot dispăreau oameni de pe acolo. În special cei ce munceau efectiv la cules. Că o fi fost vorba de căldură sau că cineva îi răpea, n-am idee nici acum, dar cu siguranță a meritat un loc de veci și un moment de reculegere ca toți ceilalți. Chiar dacă George al II-lea mi-a făcut zile fripte cu producția lui de morcovi mult prea în exces. După pomană, m-am întors la construcția rollercoasterului. Zilele 974, 975 și 76 m-au prins tot acolo. Nici eu nu-mi imaginasem cât de mult o să-mi ia. Ziua 977 venise momentul să-l testez. M-am urcat emoționat în cărucior. Am urcat rampa, inima îmi bătea puternic. Am ajuns la înălțime și imediat o coborâre bruscă. Frumos de tot. După, urcai iar în mare viteză și te duceai direct în peștera de lângă. Da, era exact ce trebuia. Palpitații maxime pentru primul doritor și mult amuzament pentru mine. Ziua 978 aveam deja primul client. Părea că se simte bine, deși fața lui era de neprețuit. Nu înțelegea nimic și mai ales că nu părea să se oprească prea curând. Conectase în traseul astfel încât să fie fără oprire. Și acum râd în sinea mea când mă gândesc cu câtă disperare se uita de fiecare dată când urca sau cobora. Dar sunt sigur că îi plăcea, deși el nu prea zicea asta. Toată ziua m-am uitat la el, nu puteam să mă abțin. Multe zile aveam să vin după doar ca să mă bine dispun. Poate ar fi fost mai bine să vând bilete la spectacolul ăsta decât l-a urcat efectiv în rollercoaster. Ziua 979 era momentul să fac rost de un locuitor pentru ferma de legume, George al III-lea. Sper să nu o mierlească și ăsta, că dacă o ținem tot așa, George 14 scrie pe mine. Am luat mai mulți cartofi și i-am pus în loc de morcov, că poate George al III-lea nu o să mai facă ca răposatul George II și o să facă și el producția echilibrată. În mod evident că am sperat aiurea, că tot la fel s-a întâmplat. Morcov fără număr. Ziua 980, George al III-lea era gata de acțiune. Era puțin crispat, dar o să-i treacă. După m-am dus să tai niște copaci, să refac stocurile. Ziua 981 am plecat direct în lumea cealaltă, încă de dimineață, direct în mina din pământ. Erau zeci de porci ce mă așteptau și nu au ezitat să sară pe mine. Le-am zis că îl cunosc pe Boris, dar ei nimic. Și m-am pus pe săpat să mai găsești niște pietre din alea rare și rezistente. Te spart pe aici, spărgeam ușor. Cea mai mare problemă aici era că nu știai exact de unde o să iasă lava. Și mai ales că mereu trăiam cu sentimentul că am un porc în spate ce se uită cu poftă la mine. Am găsit destul de rapid 3 bucăți, ceea ce mi-a făcut ziua. N-am ce să zic. Ziua 982 am băgat hălcile de porc în congelator și mi-am pus piatra specială pe lopată, că la cât nivelam eu terenul era cam necesar să reziste mai mult.
Ziua 983 mi-am petrecut toată ziua aprovizionând cu bețe și hârtie din fabrică. Aveam nevoie de bani disperat pentru planul ce urma. Ziua 984 m-am pus să fac un pod frumos între fermă și roller coaster, la fel cum erau și celelalte. Ziua 985 podul era gata. În roller coaster distracția era maximă. Și acum mă mir cum de nu lua amețeala. Am cules niște miere și am tras la țintă. Ziua 986, primul lucru dis de dimineață, amuzamentul de la roller coaster. Mereu mă bine dispunea, bucuria cu o fărâmă de groază de pe fața lui. Părea că se simte bine. Dar venise momentul cel mare, așa că am fost în depozit să iau niște șine de tren să-i duc în sfârșit iubită lui Mitică. Că aștepta săracul de ceva timp. Ziua 987 am construit șina de tren de la hotel până la etaj, la fabrică, la Mitică, că nici gând să o aduc cu barca, că ultimele dăți nu a fost deloc distractiv. Așa cu trenul era relativ treabă ușoară. Am pus căruțul și am strigat în gura mare că cine e doritor de o dragoste nebunească cu Mitică să se urce direct. Am stat ceva timp, absolut nimeni. La un punct erau foarte mulți curioși, dar nimeni nu dorea să meargă la Mitică. Le-am zis că e băiat de treabă, serviciu stabil, tot acâmul. Până la urmă, cineva se urcase. Când ce să vezi, era Georgica. Nu prea am înțeles care erau motivele lui, dacă chiar era pe bune sau doar voia să scape din hotel. L-am dat jos, că știam exact preferințele lui Mitică și m-am pus iar pe așteptat. Dar nu pentru mult timp, aveam deja o doritoare. Marinela o chema, nume frumos, se potrivea perfect. Am împins-o puțin și s-a dus țeavă direct la etaj. Ziua 988 le-am făcut cunoștință. Mitică nici gând să vorbească cu ea. S-a dus în colțul lui. Nu înțeleg de ce. Poate era intimidat. Venise puțin spre ea, dar iar apoi în colțul lui. Marinela se uita lung la el, nu înțelegea nimic. Într-un final am început să vorbească, dar nu pentru mult timp, că Mitică a fugit de-a rupt pământul. În fine, o să se obișnuiască ei la un punct. Ziua 989 am purtat o conversație cu Georgica și un prieten de-a lui. Eram interesat de portalul misterios și cum îl pot găsi. Chiar dacă auzisem ceva de un dragon, am zis mai întâi să-l găsesc și după mai văd eu. Când am întrebat unde e, mi s-a zis că nimeni nu știe, doar că pot lua niște bile verzi pe care le arunc în aer și rău să-mi arată direcția. Eram resemnat. Putea să fie oriunde. Și oricum să mă bazez pe niște bile verzi nu-mi surâdea deloc. Dar ce să-i faci? Voiam să văd cu ochii mei ce se află acolo. Am aruncat prima bilă și într-adevăr îmi arăta direcția. Așa că am luat barca din port și am dat înainte. Am mai aruncat una și direcția e aceeași. Hai că e bine. Nu știam la ce să mă aștept și mai ales la cât am de mers. Că ultima oară când m-a îndrumat Georgica la casa din mijlocul pădurii, am mers de mi-au ieșit ochii din cap. Am ajuns la un sat. Am întrebat pe cei de acolo dacă știu ceva de un portal. Mă priveau cam suspect. Pe seară am dormit acolo. Ziua 990 am continuat să merg în direcția indicată de bila verde. Când la o aruncare, ce să vezi? Îmi arăta fix direcția opusă. Se încătrecusem deja. Dar eu nu văzusem nimic. Am aruncat din nou și din nou. Ce mi arăta nu îmi plăcea deloc. Era clar, era în pământ. Absolut superb. Plăcerea de o viață să stau în subteran. M-am uitat prin prejur să văd dacă găsesc vreo intrare, dar nu părea nimic diferit. Ziua 991 n-am mai stat pe gânduri. Am săpat direct în jos cum îmi arăta. Lucrurile începeau să arate suspect. Deja găsisem o piatră care nu o mai văzusem. Era fier, dar arăta altfel. Am aruncat din nou, tot în jos îmi arăta. I-am dat înainte. La un punct, când să fac patul să mă culc, am dat din greșeală peste o piatră complet neagră. Semn că mă apropiam. Sau cel puțin așa credeam pe atunci. Ziua 992 am săpat în pietrele misterioase. Totul era mereu negru. Extrem de ciudat. La un punct să nu-mi vine să cred ochilor. Poate cea mai mare peșteră pe care o văzusem vreodată. Și arăta complet diferit. Am aruncat iar o piatră verde, dar de data asta nu apucasem să văd unde s-a dus. Și am coborât tiptil în imensitatea de gaură. Nu vedeai absolut nimic, decât mai mulți băieți ce mă așteptau cocoțați. Am început să pun lumină, inima îmi bătea puternic. Căutam orice semn să-mi indice că sunt în locul potrivit. Ziua 993 am aruncat încă una. Și asta a dispărut. Nu înțelegeam nimic. Și încă una. De data asta văzusem unde s-a dus. Nu era în peștera asta. Așa că am urcat și am început să sparg iar. Când să mai dau una, îmi arăta că se ducea în jos. Eram amețit de creier. Confuzat total. Când jos, când sus. Am început să sparg la întâmplare. Poate am noroc. Dar la fiecare aruncare eram și mai confuz. Ziua 994 am spart în continuu, în mare parte la întâmplare. Mai aruncam chestiile verzi, dar mai mult mă încurcau. Când apucam să văd concret direcția și când o vedeam, nu mă lămurea foarte clar. La un punct am dat peste altă peșteră. Am aruncat și mi-arăta direcția prin pereți. Așa că dă-i Popescule și pune-te iar pe săpat. Mai aveam o singură bilă, așa că am zis să fac un loc mai mare și să o arunc, că poate văd mai clar încotro o ia. Ziua 995 am băgat o halcă de porc și am aruncat-o pe ultima. Hai că mă lămurise.
A dispărut în jos, iar în pământ. De nervi am început să sparg iar la întâmplare. Unde puseseră ăștia portalul, numai ei știau. Și mai ales de ce nu era niciun semn. Oare era așa cum zicea Georgica, că portalul ăsta te duce undeva în altă lume? Păi și dacă avea dreptate cu asta, oare avea dreptate și cu dragonul? Vom vedea. Cum nu mai aveam bile magice, mă bazam doar pe noroc. Ziua 996 am zis să mai încerc pe afară. Poate mi-a scăpat ceva mie, dar nu era absolut nimic. Așa că m-am întors iar în grotă. Ziua 997 îmi pierdusem complet mințile, spărgeam efectiv unde îmi venea, absolut niciun semn legat de portal. Ziua 998 am dat peste o peșteră și mai mare, nici nu-i vedeai capătul. Mi-am zis că aici trebuie să fie, altfel nu mai am nicio idee. Problema era că nu mai aveam deloc bile verzi, deci zero orientare. Am început să luminez peste tot. Nu că mi-era frică de întuneric, dar nu voiam să risc nimic. Locurile astea arătau complet diferit față de ce eram obișnuit. Asta însemna pericole noi. Ziua 999 m-am apropiat și mai mult de capătul celălalt, dar când am văzut cât de mult se întindea, m-am decis să mă retrag. Aveam nevoie urgent de bile verzi ca să-mi arate calea. Am făcut o scară direct din peșteră la suprafață. Am pus un mare semn și am plecat spre casă. Cerul arăta extrem de dubios. Am zis că neapărat va fi primul lucru pe care l-am de făcut, să găsesc portalul, îndată ce fac rost de mai multe bile și să sperăm că partea cu dragonul nu va fi adevărată. Ziua 1000 am sărbătorit. Nu-mi venea să cred că eram de 1000 de zile aici, de aproape 3 ani, de la un inginer respectabil la cel mai agil, oarecum, supraviețuitor. Am zis să fac un tur al locurilor pe care le construisem cu mânuțele astea două. Am fost la casa mea, casa ce o avea pe Mătușadana pe masă, un etaj unde era dormitorul și o terasă, depozitul din pământ unde îmi țineam majoritatea lucrurilor, patul în care mai ațipeam din când în când și sub care se afla o manetă pentru seiful secret. O trăgeai și biblioteca se deschidea și acolo aveam eu bunurile cele mai de preț, aur, fier, diamante. Am fost la fabrică ce am construit-o cu multă sudoare și care avea totul automatizat pe fiecare etaj. La prima gaură săpată în pământ și care mi-a provocat multe emoții. La guvern, care acum era gol, că lumea plecase și nu știam unde. La muzeu unde țineam toate chestiile interesante pentru curioși și la bibliotecă, ultima realizare. Bineînțeles, simbolul Pașcani domina peste toate astea. Era poziționat lângă grădina botanică și gara orașului. Și erau mai multe construite, cum ar fi hotelul, cimitirul, locul de antrenament și altele. Apusul se vedea în zare și noaptea se așeza peste oraș și era fabulos cum se vedea totul de sus. Eram mândru de mine că rezistasem până aici. Dar totuși, noul portal misterios, oare aveam să întâlnesc pe bune un dragon?